Începem a patra zi aici la Meteora. Ne-am făcut și un prieten între timp. Urmează să plecăm către Tesaloniki. Avem un drum de vreo 2 ore jumate, 3, cam așa. Dar bineînțeles că pe drum o să oprim să mai vizităm și alte lucruri. Și o să vedeți despre ce este vorba. Până atunci eu și cu prietenul meu vă salutăm. Suntem în localitatea Vergina, în apropiere de Tesaloniki, undeva la vreo oră și ceva de mers cu mașina din Tesaloniki. Suntem aici pentru a vizita două chestii. Pentru a vizita mormintele macedonienilor și pentru a vizita Palatul Regal de la Agae. Toate astea o să le vedem un pic mai încolo, pentru că tocmai ce am lăsat mașina în spate, în parcare, și avem de mers aproximativ 1 kilometru de urcat un pic pe munte, în direcția aia, pentru a ajunge la palat. Ne vedem acolo! Am zis să vă povestesc și câteva lucruri despre palatul de la Agae. El a fost construit de regele Filip al II-lea al Macedoniei între anii 359 și 336 înainte de Hristos și împreună cu Panteonul de pe Acropola Atenei reprezintă una dintre cele mai importante construcții ale Greciei clasice. Nu numai că este mult mai mare decât Panteonul, era de 3 ori mai mare decât acesta, dar era și extraordinar de frumos pentru că a fost construit la vremea respectivă, păstrând acele proporții care dau ochiului o oarecare vedere calmă, adică nu deranja absolut deloc la ochi. Cel mai probabil a fost construit de arhitectul Theos la cererea regelui Filip. Acest arhitect este foarte cunoscut și datorită faptului că el a construit mausoleul din Halicarnas. Clădirea de aici venea și dădea tonul pentru clădirile care urmeau să fie construite în acest stil. Și încă un lucru pe care am uitat să-l menționez despre palat, el a fost construit într-o poziție oarecum strategică și nu strategic din punct de vedere militar, ci din punct de vedere arhitectural. Scopul era să fie văzut din depărtare. De-aia a fost construit pe colină și de-aia era și atât de mare și reflecta toată puterea pe care o avea regele Filip al II-lea al Macedoniei la momentul respectiv. 15 euro costă biletul de intrare ca să poți să vezi mormintele
regale ale macedonienilor, precum și intrarea la muzeul de aici din Aigai, din localitate, din Vergina, de fapt. Haideți să intrăm să vedem dacă și a meritat cei 15 euro, cea mai scumpă intrare de până acum. Și am ieșit din nou la lumină. Primele 2 minute nu cred că am văzut nimic înăuntru acolo, pentru că era foarte, foarte întuneric. Ce faci, mai Mutanski? Ce faci, mai portocaliule, mă? Frumusețe de mutea. Ziceam când am intrat în muzeu dacă a meritat sau nu cei 15 euro. Niciodată în viața mea nu aș fi putut să mă înșel mai tare ca acum. Inițial nu am vrut să intru pentru că am zis că, băi, nu, sigur nu merge. 15 euro, un preț destul de mare. Ce poți să vezi aici? Într-adevăr, nici nu citisem nimica, nici nu știam cu ce se mănâncă și despre ce e vorba. Am întrebat niște turiști care ieșeau, domnule, merită să dai 15 euro? Și au zis că da. Și băi, da, a meritat. Este ca și cum ai intra să vizitezi piramidele din Egipt, doar că nu sunt goale. Pe scurt, sub movila asta, Tomus, parcă îi zic ei, în fine, unde altceva, o movilă de pământ, se află 4 morminte ale macedonilor, foarte fain păstrate. Ți arătau și pe machetă cum erau așezate și amplasate și așa mai departe. Și toate chestiile pe care le-au găsit în mormintele respective. M-a impresionat câteva chestii foarte tare. M-a impresionat mormântul lui Filip al II-lea, bineînțeles, era cel mai mare de aici și automat era și cel mai impresionant. Dar mai mult decât ușa mormântului său m-au impresionat armurile și armele acestuia. Erau extraordinar de bine păstrate și bineînțeles că erau făcute din aur. Și al doilea lucru care mi s-a părut iarăși la fel de interesant a fost mormântul numărul 3. Mormântul lui Filip al II-lea era mormântul 2. A fost mormântul numărul 3 pentru că acolo este îngropat fiul lui Alexandru cel Mare. Și era impresionant mormântul pentru că lângă se vedea și o machetă care arăta și explica foarte fain cum au găsit mormântul respectiv, ce era în el și cum arăta când l-au dezgropat. Oricum, una peste alta,
15 euro ca să intri, un preț mare, dar merită. Extraordinar de frumos. Acestea fiind spuse, ne-am urcat înapoi în mașină și ne pregătim să-i dăm spre Tesaloniki. Mai avem cam o oră de mers cu mașina să ne luăm cazarea în primire. Ne vedem acolo. Am ajuns în Tesaloniki. Tehnic suntem ușor în afara orașului, undeva la vreo, cred că 10-15 km. Sunt cazat la hotel Perinthos, așa se cheamă. Și să mergem să vedem camera. Am camera 312. Asta înseamnă etajul 3. 307, 8, 9, 10, 11 și următoarea ar trebui să fie 12. Să vedem cum arată. Am luat o cameră de lux. Trebuie să punem asta aici. Ok. Camera a costat 80 de euro, fără mic dejun. Micul dejun mai costă încă 7 euro. Avem cadă cu hidromasaj. Asta e diferența față de celelalte camere care au în mod normal duș. Arată bine baia. Până acum nimic a ieșit din comun. Ia să vedem, avem și un balcon. Oh, da, perfect. Și avem inclusiv un balconaj. Mic balconul, dar există. Și suntem undeva la etajul 3, în schimb priveliștea de pe balcon nu este cea mai priveliște. Și acolo e autostrada. No, deci 40 de euro pe noapte. Camera arată bine. Doar priveliștea și balconul sunt ușor dezamăgitoare. Dar, nu, ținând cont că venim de unde venim, de la ce priveliște venim, e ok pentru 40 de euro. Cam asta în mare astăzi. O să mă schimb și probabil o să plec în Salonic să mănânc ceva sau să văd. Și cam atâta. Până mâine, vă zic numai bine și ne vedem mâine cu noi locuri de vizitat.